Salutare prieteni și bine v-am găsit la un nou episod. Eu sunt Fali și voi sunteți pe canalul meu de YouTube. Eu mi-am făcut acum o săptămână un cont secundar pentru că vreau să mai fac un cont secundar și să joc și pe el și am făcut aici câteva taiere. Sunt la taier 46. Am 70 de gemuri și vreau să cumpăr un skin pentru că este la ofertă. Nu cred că am să regret, cred că ați văzut și voi ce skin e la ofertă. Am să vă-l arăt în 3, 2, 1 și acest skin am să-l iau. Maple Barley. Hai să dăm un try cu el. Pe contul cel mare nu am putut să-l iau pentru că mi-am luat alt skin, cel pe Jesse, așa că am să-l iau pe contul acesta. Acolo am avut 34 de gemuri pentru că vreau să mi le iau și acolo. Haideți să nu mai lungim. Îl luăm acum. Să lăsați un like pentru să se strângă la acest episod 10 like-uri. Dacă vreți să mai cumpărăm la următorul episod, dacă vreți să cumpărăm ori pe Bull, ori pe Bandita Shelly sau pe Pandanita. O să-l cumpăr acum, băieți. Lăsați un like pentru asta. Ok. Dăm aici unde e Barley. Am doar un singur schimb pe el acesta, așa să trebuie să ne conectez cu superțelul ID și eu nu mai am un e-mail. Ok, am să dau un match cu el. Try select. Cam aceștia sunt brawlere pe care i-am până acum. Am o misiune cu Brock. Să câștig 6 match-uri. O să-l fac după episod și haideți să dăm un match, să vedem cum arată el în match. Mie îmi place foarte mult cum are atacul schimbat așa mai de toamnă. Și voi ăștia am îmbrăcat ca un pădurar. Eu nu prea vorbesc pe videoclipuri pentru că așa sunt eu. Îmi place mai mult să mă joc așa. Mamă, ce meci, băi, ce meci, băi. Da, eu că vine că am băgat în el, în mine de mult. Tot aici m-a spawnat. O să mă duc mai mult pe bătaie, băieți. Ce o fi, o fi. Unde este mă ăla? Hai încă una să-i mai dau. Și l-am bătut. Bun, avem și noi un kill. L-a bătut robotul. Oh, nu. Bull 10 power. N-am mai avut nicio șansă. Cred că îmi dădea one shot. Hai să vedem cum se simte și la Brawl. Ok. Hai că-i bun ca un ward acolo, ca să nu vină cu mingea. Băiatul ăsta dă cu auto-aim cu Dynamite.
Ok, hai că mă duc eu cu mingea, îi fac o fentă aici frumoasă. Bum, bum. Thank you. Bye, brother, serios. Hai, du-te și dă-i ultima dată, dă-i cu ceva. Doamne. Vedeți, băieți, asta înseamnă să ai trofee puține. Bă, vezi, lasă-mi cum să uită. Cum să nu dai gol și cum să nu te enervezi. Aici trebuie să recunosc, n-am făcut nimic faza asta. Barley, eu ăsta, Dynamite a făcut treaba. Uitați, băieți, ce frumos dă atacul. Mi s-a blocat. Că mă duc pe aici, pac. N-am ce să fac altceva decât să îmi dau ultimata. Bă. Ăla e rău. Nu e nimic, dar acum cu echipierul meu foarte care se pricepe. Gol, bravo. Aici am câștigat și un meci la Brawl Ball. Acest videoclip este foarte lung și nu cred că se va uita nimeni până la sfârșit, dar nu este nimic. Hai să nu zicești 200 de bănuți. Și atât cu acest episod. Eu am fost Vali, voi ați fost pe canalul meu de YouTube. Nu uitați să lăsați un like, un share și un subscribe. O să ne vedem la următorul episod. Pa, pa!